Am o cutie cu desene cu papagali, frumoasă și lăcuită. O am de la tata. Am primit în dar cutia, dar și misterul din ea. Și așa cum spune și Micul Prinț, când misterul este prea impresionant, nu te încumeți să nu-i dai ascultare. Cutia, odată deschisă, nu s-a mai închis până când fotografiile oamenilor din ea nu s-au lăsat văzute, ascultate chiar, pentru că viața lor era în ea, și până când eu nu am ajuns la casa cutiei. Da, fiecare cutie are o casă a ei. Așadar, cine locuiește în cutie, m-am întrebat, și m-am întors acasă, la Gura Humorului. În 2013, Adina, născută a Saftei în 1955, Gura Humorului, județul Suceava, decide să facă ordine în casa părintească, acum părăsită. Aruncă multe lucruri, printre care și o cutie. E o cutie dreptunghiulară din lemn dat cu baiți, are vreo 30 de centimetri lungime și vreo 6 centimetri lățime, e decorată migălos, în culori vii, cu papagali și plante șerpuitoare. Pe aici, pe colo, culorile s-au șters în timp, iar desenele par acum schițate. Are 2 cârlige metalice negre care țin capacul închis. Cutia este salvată de la drumul spre Ghena de gunoi de un prieten al Adinei, locuitor al orașului Gura Humorului, pasionat de istorie, care nu se încumetă să o arunce. În cutie se află 40 de portrete tip carte de vizit din perioada 1897-1918 și cam tot atâtea fotografii, plus documente oficiale și scrisori personale. Cercul timpului lor închizându-se în jur de 1960. Cărțile de vizită sunt migălos lucrate, pe carton tare, care în unele cazuri a dăinuit mai mult decât fotografia în sine, din portret rămânând o umbră cu litere aurite și decorațiuni florale pe spate. Pe unele cărți de vizită, siglele fotografilor sunt în rusă, alfabetul chirilic, pe altele în germană, pe majoritatea în ambele graiuri. Portrete de femei și bărbați, majoritatea tineri, portrete de copii, câteva portrete de militari. Unii s-au înfrumusețat desenându-și ochii și chipul cu un creion peste cartonul fotografiei. Toate aceste fotografii aveau ca destinatar o persoană, Nina, cea care așează în cutie și documente personale. Cutia aparține Ninei. Polina, sau Nina Slavicina Pivovarovna, este bunica Adinei, născută cândva pe la 1880. Nina locuiește pentru o lungă perioadă a vieții sale în Târgul Sulița, Noua Suliță, județul Hotin. Nu știu dacă s-a născut acolo sau nu. Mențiuni despre acest oraș apar în cutie după 1920. Azi Novoseliția, Noua Suliță, este o localitate de aproximativ 7.000 de locuitori, așezată la est de Prut, lângă Cernăuți în Ucraina. Aflată la poalele masivului Uholsko-Șirokoluzanski și străbătută de râul Luzanca, Novoseliția este astăzi un orășel liniștit, cam tern, însă a fost destul de zbuciumat de istorie. La sfârșitul secolului al XIX-lea făcea parte din Bucovina, aflată între Ciocanul și Nicovala celor doi giganți, Imperiul Austro-Ungar și Rusia țaristă, fiind revendicată totodată de regatul României. La începutul primului război mondial, la Noua Suliță se dau primele lupte între ruși și austro-ungari. Populația localității la acea vreme era de aproximativ 4.000 de locuitori, împărțită în 5 grupuri etnice principale: români, ucrainieni sau ruteni, germani, ruși, evrei, în proporții relativ egale. Printre documentele din cutie găsim o chitanță de depunere la bancă, Banca Comercială Noua Suliță, în 1927, a sumei de 136.500 de lei, cu dobândă anuală de 15% pe numele Nina Pivovarovna. Între 1927 și 1930, Nina se căsătorește cu un anume ofițer Cojocaru și are cel puțin o fetiță pe nume Margareta sau Rita. În 1930, Nina locuiește pe strada Artileria Grea numărul 18, după cum reiese din certificatul de recensământ din cutie. În 1935, doamna Nina S., acum Cojocaru, primește drept amintire o fotografie din partea familiei Șocu. El, ea și cei 3 copii, 2 băieți și o fată, băieți în uniformă de marinari. Imaginea acestei familii mă duce cu gândul la familiile de imigranți români înspre Americi, foarte mulți plecând în acea perioadă din Bucovina de Nord și Basarabia, spre țara tuturor posibilităților. Nina moare la începutul anilor 1970, la 90 de ani, în Gura Humorului, aflat la 2-3 zile distanță cu căruța de Noua Suliță. Legătura dintre Nina și Margareta, Rita, nu este chiar atât de clară din poze. Am întrebat printre cunoscuți, rude, și abia la o întâlnire întâmplătoare din Austria s-au clarificat lucrurile.
Rita, așa cum se semnează în fotografii și în cărțile poștale, fiica Ninei, s-a căsătorit la un moment dat cu Gheorghe Asaftei, originar din Voroneț, profesor de desen și caligrafie. Câteva dintre fotografii șoptesc povestea lor de dragoste. O femeie foarte frumoasă, brunetă, cu ochi pătrunzători, un zâmbet discret și glumeț în colțul gurii, elegantă și relaxată. Sunt 2 fotografii mici cu ea, făcute în aceeași ședință foto. Mai sunt 2 fotografii cu Rita și iubitul soț în 1944. Scumpul meu soțior, primește și adu-ți aminte la ceea ce te iubește mult de tot. A ta, Rita. Iubitului meu soț, în amintirea clipelor cele mai grele din viața mea. Nu mă uita. A ta, Rita. Apoi, un colț tăiat dintr-o fotografie mai mare, care înfățișează un tânăr în civil între 2 bărbați îmbrăcați în uniforme ale aviației române, iar pe spate au scăpat doar câteva cuvinte. Scumpei mele Rita, de pribegie. O cunoștință a familiei Asaftei, colegă cu Rita la centrala telefonică din Gura Humorului în perioada comunistă, îmi spune despre ei. Rita era o femeie foarte frumoasă. Ea și Asaftei s-au iubit foarte mult, dar n-au putut să aibă copii. Pe Adina au înfiat-o. Din documentele din cutie am aflat că Gheorghe a fost angajat al Școlii Tehnice Industriale Sulița Hotin, evacuată la Școala Tehnică Industrială Corabia Romanați în 16 iulie 1944, dar și la Gimnaziul Comercial Băieți Rădăuți, evacuat Râmnicu Vâlcea, evacuare care a avut loc în 1945. În memoriile unui elev de-al său, se menționează că Asaftei ar fi unul dintre fondatorii Muzeului de Etnografie Gura Humorului, deși acest lucru nu apare în actele oficiale. S-au găsit doar câteva busturi din Ipsos semnate de el în subsolul instituției. Fata unei cunoștințe de-a lui Gheorghe Asaftei spune: a venit Asaftei la tata și l-a întrebat dacă nu vrea niște tablouri de ale lui. Tata l-a întrebat de ce nu le donează la muzeu. Atunci Asaftei a zis că nu vrea să audă de ei, dacă tata vrea să le ia bine. Dacă nu, nu. Rita mai este menționată pe spatele unui portret de femeie. Scrie așa: în semn de simpatie, dragei mele Rita, de la Mademoiselle E. Hess, studentă, 2 februarie 1935, Hotin. Era ceva demn de trecut în semnătură statutul de studentă în perioada interbelică. Oare ce studia Mademoiselle Hess la Hotin? De la o vecină a familiei Asaftei am aflat că Gheorghe Asaftei moare cândva la începutul anilor 1970, într-o zi caniculară de vară. Era foarte cald afară. M-am întâlnit cu domnul Asaftei la colț și l-am întrebat unde merge pe căldura aia. I-am zis că ar fi mai bine să mai aștepte până se mai răcorește. A mai mers puțin și a picat din picioare. Tot de la aceeași vecină am aflat că Rita, după ce îi muriseră și mama și soțul în aceeași perioadă, s-a zbătut mult din punct de vedere financiar și se angaja să aibă grijă de copiii altor familii pentru a mai face un ban în plus. Rita a trăit mult. A murit cândva prin 2010. Este îngropată la Cluj. În cutie, spre surpriza mea, apar și mici însemnări pe fotografii tip carte poștală sau reproduceri realizate de Cooperativa Fotografia, despre filmele pe care le-au iubit și despre muzica pe care au ascultat-o. Cutia devine uneori muzicală. Stau și ascult cu Nina sau cu Rita? Cutia mai are o surpriză. Sunt fotografi și studiouri fotografice din Rusia, Leoben, până în Bucovina și Corabia, din care am identificat cam 20 de nume, printre care Lenker și Tașcăr, cunoscuți pentru atelierele lor din Chișinău. Simon Lenker este un apreciat fotograf de la sfârșitul secolului al XIX-lea, căruia, pentru succesele obținute în domeniul fotografiei, i s-a acordat medalia Zapolezna Trudi, medaliat și la expoziția 1903 de la Chișinău. În 1905 și-a vândut atelierul tocmai lui Moisei Tașcher, cel care îl va lăsa mai apoi fiului său. Fotografiile au migrat în cutie din Leoben, Austria, Arkhangelsk, Simbirsk, Moscova, Rusia, Mogilev Podolski, Khmelnytski, Proskirov, Kamianeț-Podilski, Cernăuți, Novoselița, Odessa, Hotin, Ucraina, Chișinău, Briceni, Moldova, Vatra Dornei, Rădăuți, Corabia, Craiova, România. Adresele au anunțat la început salutări și urări de sărbători, piedici în calea uitării, apoi înrolări în armată, schimbări de domiciliu, războaie, ani de pribegie. Foarte puține fotografii și cărți poștale au rămas din anii 1950, iar cele care sunt vorbesc despre un copil din familie și despre profesorul care primește salutări de la un elev de-al său. Acum, casa familiei Asaftei este în paragină. Curtea e plină de bălării.
Stă tristă și singură între casele vecine mândre și aranjate. Puțini își mai aduc aminte de familia care locuia acolo și se miră că îi întreb despre ei. În cultura mexicană, oamenii cred că cei dragi nu sunt de tot pierduți atâta vreme cât încă sunt pomeniți, cât încă mai e cineva care să-și aducă aminte de ei. Abia când sunt uitați, ei mor cu adevărat. Poate că această cutie a ajuns la mine cu un motiv. Poate m-a ales în aceeași măsură în care am ales-o și eu. Găsind în mine un teren fertil, această cutie și-a manifestat o voință proprie asupra mea, în termenii lui Alfred Gell. Și simt că am o datorie față de acei oameni, de a le spune povestea și pe cât pot de a nu-i lăsa să cadă în totală uitare.